Bună seara, oameni frumoși! Dacă este joi, înseamnă că pe Instagram, pagina Cristina.tari, este live. Și live de aceea că avem rubrica Minte, Corp și Suflet. Bună seara, Corina! Astăzi avem o invitată specială. Este invitată de săptămâna trecută, care noi cu ea am început tema acnea de săptămâna trecută, dar fiindcă au fost mai multe întrebări și n-am reușit să le răspundem pe toate, adică Diana n-a reușit să răspundă la toate, răspundem astăzi. Facem partea a doua de acnee, întrebări și răspunsuri. Și o invităm aici pe Diana. Diana Ciconi este cosmetolog, nutriționist, care activează în domeniul dat de ceva timp, are practică bună. Are chiar și salonul ei în Chișinău, pe Lev Tolstoi 24/1. Cine este din Moldova poate să apeleze la ea, să nu se geneze sau să trimită rudele, prietenii, cei care văd sau care știu că se confruntă cu un ten acneic, cu coșuri albe, coșuri negre, să spunem așa că sunt mai multe tipuri de acnee. Acnea se clasifică cu mai multe tipuri, cum ne explică Diana. Și să nu ezităm să ajutăm oamenii din jurul nostru, să-i îndreptăm, să-i ajutăm ca să înțeleagă că nu se tratează, nu trece de la sine, cum spune Diana, da? Nu trece de la sine dacă o leși, lasă că o să treacă. Și nici de cum să nu le chinuim sângurei să le spargem, fiindcă facem infecții și mai mari în sânge. O așteptăm pe Diana să vină cu noi. Diana, ești aici, aștept să te alături și să-i dăm foială pe online ca mamele digitale. Ca de obicei. Așa. Așa. Încă o dată. Salutare, fetele, salutare, băieții, oameni dragi. Nu ezitați să dați întrebări, fiindcă live-ul ăsta este special pentru răspuns de întrebări. Ei, dar noi suntem în ei. Mersi că ai acceptat provocarea. Salutare, salutare tuturor, salutare Cristina. Da, și eu astăzi sunt să ca tine. Salutare, ochii de drăguți. Și ornamentul unic și frumos ai tu, măi. Da, mulțumesc. Am acceptat provocarea ta. Chiar mersi mult. Știi că suntem și în primăvară, plus trebuie să ne mândrim cu portul nostru național. Eu îl port cu mine mereu unde mă duc. Și chiar asta e a mamei care am luat-o și tot o port cu mine. Foarte frumos. Am și a mea, am și rochița mea, dar a mamei parcă mai bine se lichește de suflet. Cu siguranță. Mai ales că suntem la distanță. Ne-am văzut de aproape un an și sperăm la vară să ne revedem. Dar prin ei o să mai aproape. Da, ei sunt frumoase. Ne reprezintă poporul nostru și bunătatea noastră, toată coloristica care este cultura noastră și o iubim și o apreciem și o păstrăm și o purtăm și o dăm și mai departe. Exact. Salutare tuturor celor care sunt alături de noi. Da. Salutare tuturor și îndemnați și alții să vină în live și să fie activi, fiindcă live-ul de astăzi este special pentru întrebări-răspunsuri. Fiindcă tema data trecută noi am desfășurat-o mai amplu. Ce înseamnă asta? Ce răsună? Moment. Diana, te-am pierdut. Îmi spui dacă mă auzi. Da, parcă nu mă aud a doua oară, că m-am auzit câteva clipe a doua oară. Spuneți, vă rog, dacă se aude, dacă se vede bine, clar, printr-un semn, o mânuță, inimioară sau scriți mesaj, dacă se aude și dacă se vede bine. Și să-i dăm foială cu live-ul și cu întrebările mai departe. Nu văd niciun semn. Se aude, se vede. Vă rog frumos un semn să ne dați.
fetele care ați intrat, primele, ultimele, de mijloc, nu importă, dați un semn dacă se aude. Se Olga, aude bine și se bine. aude Super. și bine, mersi mult. Alexei, bine, mersi mult. Băieți și fete, îi dăm foială, înseamnă că... Noi data trecută ne-am oprit, aceeași temă este acnea, cauze și metode de combatere, dar noi ne-am oprit mijloace de tratament la domiciliu și Diana, deja tu aici se desfășori mai departe gândul care l-ai început despre Am terminat. da, și mijloace și tratamente la domiciliu, așa era ultimul subiect care noi l-am atins. Da, exact. De fapt, îngrijirea la domiciliu este foarte importantă. Practic, atunci când vine un pacient la cabinet cu această problemă, practic se începe cu o anamneză, da? Atât medicală cât și vizuală. Și evident că pentru a afla mai multe detalii de când a apărut acnea, care a fost cauza sau care este rutina de îngrijire la domiciliu, mie mi-este mai ușor ca să colaborez cu persoana ca să avem un rezultat mai frumos. Și evident că primul lucru pe care îl depistez la majoritatea adolescenților este rutina de îngrijire zilnică, practic este cum să zic, zero, practic nu fac nimic. Ceea ce folosesc este un săpun foarte simplu și au tendință să se exfolieze foarte tare fadă, să se spele în exces. Și asta este foarte, foarte rău pentru pielea noastră. Și evident că primul lucru care este când începem un tratament este să-i recomandăm la domiciliu niște produse dermatocosmetice pentru tenul pe care îl are și evident acest lucru este foarte important. De obicei persoana va fi instruită cum să folosească aceste produse acasă pentru că eu zic că 80% se datorează acestui pas. Dacă persoana respectă toți pașii indicați la domiciliu, evident că și rezultatele vor fi mai frumoase, pentru că dacă să fim sinceri, pacientul vine la cabinet odată la 10 zile, odată în lună, odată în 2 luni, odată în 3 luni. De obicei vine când deja e foarte grav, da? Și noi nu putem face magie, nu putem face careva proceduri care s-a fulcat, am făcut timp de o oră, două și este fără afecțiunea, dar deci este imposibil. De ce este o conlucrare atât la domiciliu cât și în cabinet. De exemplu, dacă să vorbim despre rutina de îngrijire zilnică, primul factor important este de demachierea corectă. Și când zic demachierea corectă, la bărbați e mai ușor un pic, pentru că ei nu folosesc make-up, dar dacă să vorbim despre femei, este foarte important ca o demachiere să fie făcută corespunzător, corect și dacă avem un make-up, neapărat să-l scoatem de pe față, fie cu apă micelară, da, sau cu uleiul hidrosul. Practic, aceste două produse ne dă foarte bine posibilitatea de a curăți acel make-up în profunzime pentru a-l înlătura, iar după care vom apela la un gel să fie blând, da, sau o spumă de curățit fața, special pentru tenul acneic, să nu conțină alcool sau alte substanțe, cum ar fi parfum sau alți conservanți care ar putea irita și mai mult pielea. Și după ce am spălat fața cu acest gel, evident că vom trece la etapa următoare și aici vom folosi o loțiune tonică, fie cu efect astringent, fie cu efect calmant, în dependență de situația pielii, pentru că de obicei pacienții care se adresează la cabinet au un ten sau o acnee foarte avansată, practic. Acolo avem și papule, și pustule, și chisturi, și comedoane închise, deschise și încă avem un ten foarte deshidratat și iritat. Și evident că aici trebuie să conlucrăm.
dintr-o parte trebuie să tratăm, să uscăm, dar din altă parte trebuie și să hidratăm. Tratăm. Practic, facem o combinație de produse, de exemplu, loțiunea să fie mai calmantă, dacă este tenul sensibil. Dacă tenul este ok, atunci mergem pe o loțiune astringentă, da, care se conține acidul salicidic, care curăță porii. De asemenea, putem folosi și apa termală, tot este foarte binevenită. Ea ne hidratează, restabilește pH-ul pielei, calmează pielea. Și eu zic că la hidratare este tonicul, apa termală. Cei care folosesc aparatul Kangen, practic, sunt scutiți cumva de aceste sineposturi, pentru că noi avem apa beauty și apa cu un pH 2,5 și apa beauty cu un pH de 6 la noi acasă, practic, și este mult mai convenabil și mai util. Eu când am avut problema la nivel facial, evident că am folosit la maxim aceste două ape. Că ai avut o problemă mai, să spunem așa, mai avansată, nu a fost atât de avansată, dar a fost la început de acne la tine și ai fost chiar cu proceduri. Chiar vreau să te întreb cum te-ai tratat și dacă ai folosit mai multe tipuri de apă care le avem. Noi avem 7 tipuri de apă, dar cele 4 care sunt de uz extern și de tratament sunt practic în protocoalele noastre de utilizare și pentru ten și pentru mai multe afecțiuni ale pielei. De exemplu, chiar eu ieri dimineața am avut un coș, să spunem, chiar aici, că el a rămas doar semnul. L-am dat doar cu apă acidă toată ziua, ieri am fost la serviciu, toată ziua l-am dat cu apă acidă și seara, când am ajuns, l-am dat cu apă beauty și a rămas doar un punct. Dar el era deja mare, era foarte mare. Un caz care eu deja am scăpat de acne care le aveam prin alimentație și pe bază hormonală, să spunem așa, sau tu să spui mai bine de ce mi-apar mie în ciclu, că am și așa întrebare în căsuță, la ciclu când la ciclu menstrual mi-apare câte unul pe aici pe gât sau uneori pe bărbie. Doar câte unul o dată în lună, o dată în 3 săptămâni și eu îl, spunem așa, îl dobor fără să-i fac nimic, doar cu apă beauty și apă acidă, nimic altceva și chiar mersi mult apă Kangen, Moldova, Lia, cine mi-a făcut cunoștințe și am devenit și noi distribuitori, dar și folosim la maxim în casă și recomandăm și mai departe. Da, eu, de exemplu, dacă am fost pe partea de retinoid, de un tratament un pic așa mai de agresiv, practic, această substanță activă, practic, are rolul de a usca, adică de a micșora secreția glandelor sebacee, adică glandele sebacee încep să nu elimine sebum. Și, practic, pielea devine mult mai uscată. Chiar în unele cazuri, practic, pot să apară și de crăpate, sângerate. Adică este foarte... Dacă eu am observat că în tipul tratamentului cu retinoid, practic, da, este un pic de deshidratare la nivel facial, dar nu este masiv, adică ca să spun, este de timp comun, da? Ceea ce am observat și m-a scăpat foarte bine pe partea de hidratare. Evident că foloseam și apa beauty cu pH de 6 dimineața și seara și chiar dacă eram prin casă și aveam timp, îmi folosizam cu dispozitivul dat. Dar când avem timp mai mult, făceam niște cataplasme așa, din apa beauty, apa cu pH de 2,5 și apa superalcalină, le combinam. Și am observat că tot foarte bine scotea acea inflamație. Și cumva avem un plus cei care folosesc acest aparat, că avem apa termală practic la robinet, pentru că dacă știm cu toții, apa termală este un pic cam păstitoare la farmacie și eu zic că este un plus foarte mare. Dacă am făcut demachierea, ne-am tonificat pielea, da, cu o loțiune tonică. De somn mereu bem apă. Da, exact. Fără apă nu este cum. Aplicăm o cremă hidratantă. Practic, foarte mulți din persoanele care suferă de acne, ei cred că asta este o greșeală să aplici o cremă hidratantă. Dar pielea are nevoie de hidratare.
și de a restabili acea barieră hidrolipidică, pentru că în urma tratamentelor care se fac și la cabinet și acasă, practic, tema are un pic de suferit pentru că noi luptăm, de fapt, cu normalizarea glandului sebacee. Și aici facem curățiri, facem peeling și cumva cum se traumează pielea. Și pielea are nevoie și de hidratare, atât internă cât și externă. Și evident, când vom alege o cremă, ne vom uita ca crema să fie pe bază de apă și nu pe bază de uleiuri. Pentru că dacă vom folosi o cremă hidratantă mai grasă și mai pe bază de ulei, evident că situația se va înrăutăți. Dar, de obicei, dacă întrebăm chiar și în rețelele de farmacie sau la un medic dermatocosmetolog, el practic o să vă indice o cremă hidratantă, anume pentru genul problematic. Pentru că gama problematică are și crema hidratantă și ser hidratantă. Practic, nu este o problemă, da? Și ca să nu ne complicăm, produsele sunt dermatocosmetice, sunt testate dermatologic, sunt aprobate și le putem folosi foarte cu liniștit. După ce am aplicat crema hidratantă, practic, dacă nu avem careva, evident că crema putem să o luăm și cu acizi, și cu acidul azelaic, și cu acidul salicilic, și cu minerale, da? Pentru a lucra la nivel de pori, de a normaliza această secreție, pentru a scoate cele celule moarte la nivelul pielii. Iarăși, sunt creme diferite, fie cu efect de hidratare, fie cu seboregulatoare, fie pentru cicatricile postacneice. Deci vedem în dependență de situația clientului. Dar normal, adică tu recomanzi să fie o cremă hidratantă înainte de somn, chiar și pentru tine normal, de exemplu după machiere, da? Să aplici, că nu este un moft, dar este o necesitate pentru piele să fie o cremă hidratantă înainte de somn, că eu chiar am discutat cu o persoană și spunea că tu înainte de somn aplici cremă și eu zic, câteodată aplic cremă, dar câteodată mă dau doar cu apă beauty. Eu, sincer, mă dau chiar cu apă beauty înainte de salutare. Salutare! Salutare! Nu știu cine este. Aici sunt și colegii mei care din sfera beauty. Hai, salutare! Oameni frumoși care fac și alți oameni frumoși. Care lucrăm împreună, practic. Foarte bravo. Uite, zic că, practic, e că doamna spune, apoi e un capriciu să te dai cu cremă înainte de somn, că nu e obligatoriu, doar de ziua, numai razele solare ți usucă pielea, ți-o hrănește și apoi ți-o usucă și apoi au fost așa niște teme interesante la care eu am spus, eu mă dau cu apă beauty înainte de somn, că eu chiar într-adevăr simt că nu mai e pielea, o simt deodată, instantaneu, beau un pahar de apă și pentru mine e suficient. Uneori îmi am cremă de seară, cremă pentru noapte, dar foarte rar, adică câteodată o aplic. Și întrebarea mea chiar acum ar fi dacă e nevoie să o aplic mereu sau o fac bine că mă dau cu apă beauty. Bine, tu ești un pic cu mai multe oportunități de partea candidului. Să nu uităm că apa candidă este la nivel de moleculă, se absorbe practic în totalitate, da? Asta este plusul, pentru că avem hidrogenul activ, avem mai multe elemente necesare organismului, în ceea ce ele ar ia acea doză de apă, da? Pe când apa simplă, practic, ea nu se asimilează la nivel de celulă. Și evident că tu deja cât timp consumi apa candidă? Deja mai mult de un an de zile. Și o lună, da. Da. Evident că tu deja simți beneficiile apei și pentru tine nu este necesar să aplici o cremă hidratantă. Și e ok, adică nu este, uite că fără cremă nu ne culcăm. Nu, totul este individual. Dacă pielea tău este ok, dacă nu ai senzații că te irită sau că pielea este uscată sau deshidratată sau efectul că tragi, da? Este ok, adică este foarte bine. Ai pulverizat cu apa beauty, cu apa alcalină, da? Cu apa beauty, cu pH de 6 întreg, 5-6, ea normalizează pH-ul și este ok. Practic nu este o problemă dacă nu folosești. Folosești doar atunci când ai nevoie. Oamenii care încă nu au acasă poate să se dea cu o cremă hidratantă dacă simt că pielea e uscată. Asta ar fi concluzia.
Da, și concluzia este că nu aplicăm cremele care nu sunt testate dermatologic sau deseori am observat și la clienții mei sau că din neposibilitatea de a achiziționa un produs profesional sau testat dermatologic care are o bază de substanțe active foarte bună, apelează cumva la niște produse mai ieftine, știi? Și cumva încep să se folosească și văd că i-au apărut careva iritații sau au apărut niște eczeme sau tenul este roșu, cumva premiat și încep alt produs să iei tot din gama mai ieftină. Și practic când se calculează, tu ai depășit deja produsul care costa, de exemplu, 500 sau 600 de lei, tu ai cheltuit deja 1000 de lei, știi? Dar n-ai niciun produs de calitate și practic pielea arată devastator pentru că ai jucat și ai aplicat orice pe fața ta. Deci este important totuși să, în cel mai rar caz, să apelăm la un specialist, fie alegem niște produse din gama dermatocosmetică, că ele deja sunt testate, sunt aprobate. Eu, de exemplu, uneori chiar mai recomand și pacienților mei care nu-și permit financiar să iei și alte produse din farmacie care sunt testate pe mine, în primul rând, știu care este efectul lor, știu cum pe textură, cum funcționează și cu mare drag recomand și pe partea de farmacie. Deci, dacă să vorbim deja rutina de îngrijire a doua zi dimineață, este foarte important, în special vorbim mai mult de acne. Persoanele care au acne, de obicei, hipersecreția glajelor sebacee este mult mai activă. Și este foarte binevenit ca dimineața să spălăm tenul cu apă călduță și cu acel gel blând, care nu usucă pielea. Poate să conține enzime, vitamina C, acidul salicilic, dar până la 2%, nu mai mult, ca să nu usuce pielea. Și după ce am spălat tenul, evident că hidratăm sau tonifiem cu o loțiune astringentă sau calmantă sau antiiritantă și aplicăm crema hidratantă, dar vom aplica într-un strat ușor, nu vom face abuz de produse și vom lăsa vreo 5-10 minute. Iar după asta vom aplica fie crema cu protecție SPF 50 sau 30 sau vom aplica fânul de ten. Practic, niciodată nu vom aplica crema cu SPF pe pielea curată sau nu vom aplica fânul de ten pe pielea curată, pentru că de obicei aceste produse tind să fie comedogene și blochează acel por și acel dop care se formează, practic duce la acele leziuni activice. Și este important totuși să respectăm acest aspect. Alții pot să întrebe, dar de ce e și cremă hidratantă și ce e și cumva Chiar este un pic... eu, cam 3-4 tipuri de creme, apoi până de ce. Bine, nu este, de exemplu, cel mai bine este mult atunci când punem cantități foarte mari. Deci trebuie să fim atenți la cantitatea care o punem, da? Să punem foarte puțin și să întindem foarte bine crema. Și o lăsăm să acționeze vreo 5-10 minute, după care putem să luăm un șervețel de hârtie prin mișcări de tapotare, scoatem surplusul și punem deja celelalte produse, de exemplu, sau crema cu SPF, da, cu protecție, sau fânul de ten. Acum este un plus că de obicei fânurile de ten au și un SPF ușor, 30, 25, cam așa. Și ne permite cumva să excludem crema de protecție sau invers, da? Adică la caz la caz. Și pe lângă toate acestea... Este un indice care ne protejează de razele solare. Ceva de genul mi-a explicat și mie o doamnă, dar n-am înțeles îndeaproape. Chiar vreau tu ca specialist ne spui de ce înseamnă SPF-ul ăsta și cât e de important. Păi cunoaștem foarte bine că razele solare în exces dăunează, da? Dăunează, razele solare sunt foarte agresive. Atunci când noi ne expunem dimineața, în prima jumătate a zilei, până la orele 10-11, este ok. Atunci luăm așa un bronz sănătos, luăm acea vitamină D, care, apropo, este practic cea mai bună sursă de vitamina D, este expunerea la soare, da? Dar nu mă refer la expunerea la soare când este soare foarte mare, la orele 12 sau la orele 3. Și
Atunci când stăm mai mult de 5-10 minute la soare, chiar poate cineva și-a încercat sau a dormit la soare, evident, ce e prima reacție care o să fie? Prima reacție care o să fie? O să ne ardem pielea. O să ne ardem. Da. Da. Evident, pentru a sta mai mult timp la soare, este nevoie de această cremă care are un ecran de protecție. Practic, nu permite ca razele ultraviolete să pătrundă în straturile pielii, da? Adică, practic, ele dacă cad razele solare pe piele, ele le reflectă înapoi și nu dă voie ca să traumeze pielea. Și, practic, este foarte important. Unii zic că nu este important, eu zic că este important pentru că Și eu dacă este important, fiindcă chiar după bronzul, dacă este activ pe piele, se strânge pielea și se îmbătrânește și pe fața aceeași, dar noi suntem doamni și noi trebuie să ne păstrăm frumusețea. Păi era o poză cu un domn care era, nu știu cum să spun mai corect, șofer de tir, așa, care practic circula foarte mult și practic soarele când îl bătea mai mult, îl bătea pe partea stângă și întotdeauna cineva i-a pus întrebare de ce partea aceasta este mai tânără, nu este așa de ridată, dar partea asta era foarte ridată și nu știau de la ce și până la urmă s-a constatat că el era cum bătea soarele, știi cum, toată ziua pe partea asta, practic i-a afectat pielea. Și vrem noi nu vrem, aceste raze cu ultraviolete practic ne distrug fibrele de colagen și elastină, ceea ce duce în scurt timp la o îmbătrânire prematură. Deci este foarte important să folosim această cremă cu ecran de protecție. Nu are importanță. Că dacă te expui la soare atunci când ai acnee, se usucă. Este așa un mit, chiar am vrut să te întreb. Mit sau adevăr? Bine, este și un pic de adevăr, dar este și un pic de mit, pentru că dacă să luăm soarele, este vitamina D, dar vitamina D este imunitate, este o piele sănătoasă, da? Și evident că dacă să vorbim de o expunere nu exagerată la soare, este foarte bine, chiar benefică, în special atunci când este combinat expunerea la soare, da? Cu apa de mare sărată, da? Adică aceste combinații sunt perfecte pentru a stopa acnea din proces sau de a usca acele elemente purulente. Unii chiar când pleacă la mare, dacă iau în considerație aceste recomandări, practic, și nu abuzează de soare, practic vin cu o acnee un pic mai îmbunătățită. Practic, dacă respectăm orele de expunere la soare, de jumătate de oră, 40 minute, vom avea doar beneficii. Dar în caz că stăm la soare fără protecție de dimineață până seara, evident că nu merge vorba despre un tratament sau o vindecare a acneei, dar din contra, aceste raze solare, practic nici transpirăm. Acolo este și un nisip sau vânt și practic acea piele poate deveni ca un focar de infecție și mai mare. Infecție și mai mare, da. Porii se deschid și practic noi suntem înconjurați de milioane de bacterii, știi? Și practic un gen acneic nu are un pH normal, da? La dânsul este mult mai alcalin, dar un mediu alcalin este deja denot că acolo este și o proliferare bacteriană. Și cumva nu putem vorbi că soarele în exces va vindeca acnea. Nu. Un pic ne va îmbunătăți, dar nu considerat. În proporții mici, spunem așa, dar în proporții mari este mai rău. Și ca să nu uit, vroiam să remarc aici, de exemplu, pe lângă produsele cum ar fi gel de spălat, loțiune, cremă hidratantă sau cremă cu acizi azelaici, da? Sau acizi din seria AHA cu kislot, da? Acizi cu piperi, că da, mă duc în limba rusă. Mai sunt și măștile care tot trebuie să le facem. Și de obicei, pentru tenul acneic, chiar este o recomandare să se facă o dată, 2 ori pe săptămână, în condiții casnice.
fie că merge vorba despre o mască medicamentoasă cu un efect antiseptic, antiinflamator, pe bază de zinc, pe bază de caolină, pe bază de alantoină, pe sponjă, da, care are acel efect de a scoate acea inflamație. Sau putem opta pentru o mască de argilă, albastru, neagră, cea mai simplă argilă. De asemenea, normalizează cumva acele glande sebacee. Evident că efectul va fi mai slăbut, dar decât să nu facem nimic, este ok să aplicăm și acea mască de argilă. Dar nu experimentăm măștile, cum am mai spus, cu ou, cu miere și uleiuri care sunt comedogene, practic, le evităm. Atât timp cât pielea este inflamată, nu aplicăm. Ce zici? Pe păr, da? Pe față, nu. Da, dar iarăși pe păr tot trebuie să fim foarte atenți. Eu iubesc, mai reținută. eu ador o dată în lună, chiar azi mi-am aplicat mască pe păr. O dată în lună îmi permit să fac așa o mască mai uleioasă. De exemplu, azi a fost ulei de câinipă cu miere de albine. De obicei așa mă joc cu uleiul și văd cum accept părul meu. Dar deja după discuția cu tine, mă stără părul să nu-l mai dau pe față. Fiindcă după ce am făcut masca, chiar dacă l-am spălat bine de 2 ori și l-am șamponat de 2 ori și am curățat masca, tot una rămâne pe păr și părul este destul de îmbibat în el foarte mult ulei și nu trebuie să-l dau pe față. Și uite, am ajuns la concluzia că eu mereu dau părul așa pe gât și chiar dacă mereu îmi trecea acneea de la gât și mai aveam eu 1-2, că după baie sau eu iubesc să stau cu părul așa în față acasă, când mă simt liber sau când ies în parc, când merg la serviciu sau când merg la sport, ne-l cocoțesc sus, dar de obicei așa e, tot e în față și tot e pe gât. Și asta tot nu e în detrimentul benefic pentru gât și pentru cei care au acne, ca și mine, care uneori mai apare. Salutare, Exact. Lia! Salutare, Lia, da, salutare! Noi vorbim de întrebări despre acne. Ce te doare, ce te-o drut sau cine știe că îl doare? Da, da. Da, și vreau să mă spun despre o etapă din tratament. Este foarte important să exfoliem tenul. Da. Atunci când persoana nu se permite să vie la cabinet, atunci îi recomandăm un exfoliant, fie cu acizi, dar să nu fie în concentrație foarte mare. Da? De exemplu, acetul salicilic de 2%, acetul glicoic de 10%. Acești acizi au puterea de a purifica practic porii, da? Și de a scoate celule moarte de la nivelul pielei, care blochează, de fapt, sebumul în pori și duce la inflamare dată. Deci aceste peeling-uri superficiale, practic încet, exfoliază cele celule care s-au aplatizat una peste alta și au dus la această inflamație. Practic, această etapă este foarte importantă să se facă o dată la 10 zile, o dată la 7 zile, pentru că da, scuză că te întrerup. Cine nu își permite să meargă la moment, să spunem așa, sau nu cunoaște în zonă un cosmetolog, poate să ia acasă, da? Să-și facă, să-și curățe. Da. Eu chiar, de exemplu, am clienți care sunt plecați psihotari sau mă cunosc, dar apar o probleme de acne sau comedogenică, da, comedoane închise, deschise, practic îmi scrie și eu cu mare drag ajut. Dacă nu este disponibilă să-i trimit careva produse profesionale cu care activez eu, lucrez eu, atunci îi recomand în farmaciile de unde este persoana, din Germania, din Franța și practic le găsește. Sunt produse dermatocosmetice care eu le cunosc, care eu știu care este substanța activă, ce fac ele, pentru ce se folosește și practic după o colaborare așa și o discuție îmi fac o concluzie și în primul rând o rog să-mi trimite și pozele cu produsele care le folosește. De multe ori acolo vezi produse spui mă nelegal. Așa e, treci la cabinet. Și dacă treci la cabinetul tău cosmetologic și cu consultații nutriționale, aș vrea să te întreb
Cum influențează alimentația și ceea ce bem și ceea ce mâncăm asupra tenului nostru? Asta e bună întrebare. Să știi că recent am postat chiar un caz care nu de mult a fost la cabinetul meu și am să vorbesc despre cazul dat. Te rog. Am să vorbesc despre cazul dat, nu am să mă duc la alte cazuri, dar cazul este proaspăt și în stories poate cineva să-l găsească dacă o să fie interesat. Deci, persoana, practic, mai înainte a fost sora băiatului, tot a avut leziuni de acne, practic a fost o acne de gradul, deja se ducea spre 2, dar noi am stopat, am tratat și deja am fost telefonată de părinți și am spus că uite, mai am un băiat și suferă de acne și vreau ca să-l vedeți. Și evident că l-am invitat, am făcut o analiză vizuală și l-am interogat, să zic așa, că lor nu prea le place chestia asta, știi? Când dai prea multe întrebări la adolescenți, îi stare timizi și cam nu le place, știi? Și am depistat că, de fapt, persoana suferă de această problemă de 2 ani de zile, practic nu a făcut nicio manipulare. Tot ce făcea el era doar spălarea excesivă a tenului. Practic lua și rodea foarte bine, știi? El credea că dacă o să speli bine, o să se treacă, sau o să scoată acele comedoane incitate de la nivel de epidermă, da? Și evident că situația s-a agravat, s-a complicat și evident că ați văzut și în poză, practic acolo nu este zonă sănătoasă. Și evident că când am întrebat care este regimul alimentar sau obiceiurile alimentare, să zic așa, evident că el nu prea a putut să răspundă, dar mama, fiind alături, mi-a spus că consumă și cola, și fast food-uri, și toate mâncările care sunt procesate și sunt foarte hipercalorice, da? Și evident că și am observat, în general, la adolescenți, acnea este cauzată de toți factorii, fie un dezbalans hormonal, adică testosteronul este mărit, fie o îngrijire incorrectă și plus regim alimentar, da? Și o îngrijire defectuoasă, ei practic nu prea îngrijire, doar spală fața și atât. Și de ce este foarte important? Eu zic că, de fapt, frumusețea exterioară vine din interiorul sănătății noastre. Nu putem să arătăm cu exterior frumos și să avem un ten ferm, catifelat, radiant, luminos, dacă noi, de fapt, bem cafea 2-3 cafele pe zi, fumăm, nu dormim suficient sau nu ne îngrijim tenul exterior și mâncăm tot ce ne cade, da? De obicei, din goana asta de timp sau că, dar nici nu goana din timp, aș spune că noi suntem cumva captivanți de aceste gusturi plăcute, știi? Pentru că noi nu suntem de vină. De fapt, cei care produc aceste alimente, să zic eu așa, practic ele sunt cărcate de aditivi alimentari, euri diferite, care practic le intensifică gustul cel plăcut, știi? Cumva nu suntem ca dependenți de ele, știi? Ai gustat acolo ceva, ți-a plăcut, ți-a rămas în memorie și te duci acolo că am văzut și vreau că mi-a plăcut, știi? Și cumva este obicei. Elaborant chimico-bacteriologic 15-16 ani în urmă, când a văzut câți aditivi sunt în toate produsele din fabrică care ies, începând de la cele lactate și terminând cu panificația și băuturile, eu am rămas șocată de câți aditivi se adaugă în orice produs, fabricat și semifabricat. Că și între cele fabricate sunt, dar semifabricate, ele sunt pline cu aditivi. Și, practic, omoară toată senzorica de la noi din gură, o amăgește și o omoară. Dacă să mă întorc înapoi în timp, să ne întoarcem toți înapoi în timp și să mâncăm fructe și legume, să simți gustul doar la fructe și legume proaspete, semințe, și să nu mănânci mult prăjit și mult fiert, nu zic acum că nu mănânci fast food, dar doar să nu mănânci mult prăjit și fiert. Că acum mai ții un post vegetal, de exemplu, acum suntem în Sfintele Paști, da? Și ții un post mai mult vegetal, cum te simți? Cum se simte organismul? Se simte vioi, se simte hrănit, se simte viu, că el primește hrană vie. Și mai ușor, în primul rând.
când și se curăță tenul, se hidratează, dacă îi mai bem și multă apă și îl hidratăm. Evident, persoane care postează, de obicei, chiar, nu știu cum, schimbă și vizual aspectul, parcă radiază, știi? Asta tot denotă, pentru că a renunțat la unele, chiar și aceleași grăsimi, da? De obicei, grăsimile, cine afectează tenul, pielea? Pentru că organ, noi trebuie să putem ști, da? De exemplu, dacă ceva ne-a apărut pe corp, înseamnă că este o alarmă, că ceva în interior nu merge ok. Aici vreau să te întreb dacă sunt câteva alimente care cumva stimulează glandele sebacee, da? Dacă sunt câteva alimente sau o categorie de alimente, dacă cunoști și dacă poți să ne spui nouă tuturor. Evident că sunt și unii cercetători, să zic așa, nu prea zic că asta ar fi o cauză, că nu s-au făcut studii clinici, știi? Dar reieșind, eu am să vorbesc clar pentru că am avut acnea, da? Și am avut... Noi suntem cu toții oameni, știi? Nu putem să spunem că suntem perfecți atunci când avem un regim alimentar. Mai tind să gust ceva bunișor ca lângă o cafea, știi? Și cumva eu nu sunt foarte strictă, uite că gata, numai verdeață și semințe. Nu. Sunt momente când mie îmi place să mă relaxez, să savurez ceva, dar am observat atunci când, în special când avem afecțiunea cu acnea, dacă consumăm ceva dulce sau lactate, practic acele inflamații se inflamau și mai mult sau a doua zi îmi apăreau încă și mai multe. Sau avem o senzație îndată, după ce mâncam, mă mâncam față, știi? Și ele se puteau. Da, exact. Și evident că are o legătură strânsă. De fapt, nu degeaba se spune că noi suntem ceea ce mâncăm, ceea ce bem, ceea ce gândim, știi? Cumva nu este o întâmplare. De fapt, aici este și secretul unei vieți longevive, știi, și sănătoase. De fapt, eu zic că dacă noi stăm un pic și om analiza, de fapt, ce mâncăm noi și cum mâncăm noi și cum dormim noi, noi ne vom da seama, de fapt, de ce apare acea osteoporoză, de ce apare acea boală, diabetul zaharat, de ce apare ficatul gras, de ce apare acelea cheaguri de la nivel de arteră și multe alte afecțiuni care, de fapt, acestea sunt niște simptome, da? Sunt simptome a unui regim alimentar dezechilibrat și atât. Nu poate fi altceva. Pentru că noi, de obicei, ce facem? Tindem să credem în detoxuri, să cumpărăm diferite preparate care să ne curățe ficatul, să ne curățe intestinul. Păi, dar de ce să-l curăți? Pentru că organismul este un organism în tot întreg și este bine gândit de Dumnezeu. Nu trebuie să te gândești tu să-l detoxifiezi. Practic, noi ne putem detoxifia automat doar corectându-ne regimul alimentar și regimul de hidratare. Și de aici pornește tot. Evident că efectele nu o să fie peste o zi, două, dar o lună, două, trei, patru, evident că rezultatele vor fi fenomenale. Practic, oamenii care au răbdare, chiar și în tratarea acneei, chiar și într-un regim alimentar, pentru că noi, dacă am acumulat 10 kg într-un an de zile, noi nu putem da 10 kg într-o lună de zile, corect? Evident că o să trebuiască 6 zile, 6 luni cel puțin, să facem activitate fizică, să dormim suficient, să ne corectăm regimul alimentar, să vedem câte calorii mâncăm noi. Noi, de exemplu, rata metabolică e de 1200, dar noi mâncăm 2000 de calorii. Evident că organismul îți depoziteze 800 de calorii ca țesut de post. Și, practic, nu putem vorbi de lucruri care că sunt foarte strâns legate. Eu zic că acnea este un simptom, da? Este o boală cronică, dar ei este o manifestare a ceva care se întâmplă în interiorul nostru, de fapt. Ea n-a apărut de la sine. Chiar și aceeași ovar polichistic, chiar și acel dezbalans de hormoni. De unde a apărut? A apărut de la un dezechilibru de unde? Alimentar. Alimentar. De fapt, noi toți ne naștem cu sănătoși. Bine, sunt cazuri
că copiii sunt nați bolnavi, dar acolo este altceva. Și tot este o vină a unui părinte sau ceva ce se întâmplă, pentru că n-a dormit suficient, nu s-a hidratat corect, nu a mâncat sănătos, a mâncat cumva produse prea procesate, a stat la calculator foarte mult, radiații, da? Și cumva noi nu ne gândim că asta este pedeapsă. Nu este pedeapsă, este răspunsul la niște momente care noi cumva zi de zi le facem. Și este foarte important aspectul ce băgăm noi în interiorul nostru. Băgăm o ciocolată sau băgăm o măr? Băgăm o clincă de tot sau facem acolo un tirgent cu banană și cu ceva semințe, știi? Adică este foarte important. Regimul alimentar, practic, este 90%. Chiar dacă să vorbim și într-un regim alimentar dietic, când vrei să slăbești. Practic, sunt mai frumoase rezultate atunci când combini alimentația cu sportul, da? Practic, 80% e regimul alimentar și 20% e activitatea fizică, da? Dacă să luăm așa în procente, practic una cu alta se leagă. Putem noi face sport dimineața până seara, dar dacă avem un regim alimentar dezechilibrat, consumăm foarte mulți carbohidrați simpli, da? Cum ar fi făinoase, orez, cartofi, hamburgeri, toate băuturi procesate, dulce, chiar și aceeași miere. În general, eu zic că eu când am studiat și am aflat că de fapt zahărul este ascuns peste 30 sub 30 de denumiri, maltoză, dextroză, glucoză, zaharoză și băi, dar eu nu mănânc zahăr. Dacă nu mănânc zahăr, dar el acolo în organism, el se procesează zahăr. Știi ce e cel mai interesant? Că eu m-am dus chiar la magazin și vreau să am în perioada de postului și vreau să-mi iau niște alge marine marinate. Acum eu citesc eticheta și ce-ți pare? Că acolo este așa. Alge marine, zahăr, a doilea plan și sare. Zahăr. Gata, le-am pus înapoi pe rafturi. Mă duc la pâine neagră. Citesc, pâine de secară, pâine de calitate superioară, zahăr, sare, pun înapoi, iar zahăr. Acum ce vreau să spun? Acum îți faci un calcul. Tu mănânci o felie de pâine, acolo este zahăr. Mănânci 100 de grame de alge marine, acolo este zahăr. Mănânci niște fasole din borcan de la magazin, acolo este zahăr. Practic, toate produsele conțin zahăr. De aceea și ne influențează gustul ăsta dulce, gustos și toți vrem să cumpărăm, știi? Pentru că este foarte important totuși să ne stăruim să facem bucatele sau să gătim preparatele acasă, da? Să luăm acea cărniță slabă de curcan sau de iepure, în rol să o facem. Să mâncăm foarte multe crudități, pentru că proteina din aliment, de origine animală, practic, ea mai greu se asimilează. Ea are nevoie de fibră. Dar pentru că să asimileze, noi mâncăm foarte mult salată, da? Nu mâncăm jumătate de iepuri cu 2 linguri de salată, dar mâncăm jumătate farfurie de salată cu 100 de grame de carne. Iar asta știam în carte, că dacă pui 3 linguri de verdeață lângă o farfurie de mâncare de origine animală, înseamnă că cele doar decorative. Da, e ca cireașa de pitor. Și dacă să vorbim despre acne și alimentație, practic s-a constatat și am simțit-o pe propria mea piele, pentru că produsele cu un indice glicemic mărit, practic duc la o explozie de insulină, da? Hormonul insulinic, practic, răspunde de inflamația din corpul nostru. Și dacă noi suntem pe interior inflamați, evident că inflamația va apărea și la nivel de piele. Și este legătură foarte strânsă. Trebuie să fim atenți la produsele lactate, la dulciuri, la... Am găsit câteva produse care mie îmi provoacă, spunem așa, îmi secretă glandele sebacei mai activ. La mine, în orice caz, le-am depistat săptămâna trecută, asta e avocado sau untul. Dacă le combin într-o zi, dacă mănânc doar avocado,
cu pâine tostuită, eu o fac în toaster și apoi îmi fac pasta de avocado și o mănânc, este ok. Dacă a fost la prânz și la cină, mănânc unt, gata, automat. Eu vreau să spun că, ca să nu cheltuim bani, da? Poate că putem face un test genetic de a vedea dacă avem intoleranță la lactoză, la gluten, da? Dar, de fapt, lucrurile alimentare care le putem testa pe noi este, de exemplu, să renunți la un produs care, de fapt, care poate secreta acele glande săbăcei. De exemplu, se spune că laptele de vacă, da? Conține hormoni și estrogeni, cumva, și ne creează acele fluctuații de hormoni la nivel de organism și poate duce la aceste leziuni. De exemplu, să alegem de laptele de comerț, să alegem pe cel de casă. Dar, în general, noi suntem oameni care noi nu trebuie să hrănim cu laptele de la manifer, de la văci. Pentru că noi nu suntem vițeluși, știi? Am spus amândouă, da? Da, noi nu suntem vițeluși. Noi avem nevoie de laptele matern atât timp primul an de viață sau al doilea an de viață. Nu bem lapte toată viața. Dar noi așa am fost crescuți. Bună seara, Tatiana! Noi ne râdem că nu suntem vițeluși, nu avem nevoie de lapte de la vacă. Și evident că laptele de comerț nu este lapte. Aceasta este un praf dizolvat în apă care dă că este lapte, dar nu este lapte. Și de fapt, chiar undeva am citit un articol din Moscova că s-a constatat femeile și bărbații de cei care beau din copilărie lapte de la magazin, practic rămân sterili, nu pot avea copii. Practic, laptele este așa de dăunător pentru că ajung să depistat că, de fapt, oamenii sau copiii care consumă toată viața lactate de magazin Suntem extraordinari. Și de ce ar fi bine să excludem laptele în totalitate? Chiar dacă optăm și nu putem fără lapte, ar fi mai bine să beam acel chefir, să zic, da? Pentru că acolo deja predomină și acele prebiotice, da? Și el un pic se asimilează altfel. Dar laptele, eu, de exemplu, sincer să spun, nu aș spune că nu tolerez laptele, da? Mie îmi plac lactatele. Dar de când am dat cu nutriția, am început să le evit la maxim, practic, nu prea le consum de mult. Poate un latte, așa, când mai iubesc eu să stau la o vorbă cu cineva drag, știi? Și dacă nu am vacanțe, îmi beau cafea, care mă deshidratează. Care mă deshidratează, apropo. Asta am vrut să spun, că bei cafea și după aia trebuie să bei după o cafea cam trebuie să bei 1 litru de apă ca să te hidratezi înapoi, altfel nici de cum. Mine soțul a de cafea și el a observat pe pielea lui că dacă bea cafea și după aia nu reușea să bei apă la timp, se simțea tocmai sufocat. Și apoi el are sticla lui, nu am nici o sticla lui e de 2 litri, nu e de 1 litru ca a mea. Și el, că pentru o cafea eu trebuie să beau 2 litri de apă, că nu mai vedeam cafea. Evident. Și dulciurile. Trebuie să excludem dulciurile, pentru că dulciurile, în general, este, practic, cel mai dăunător factor care ne duce și ne distruge fibrele de colagen. Practic, dulciurile, glucoza, nu dă voie ca chiar și vitamina C să fie asimilată. Dulcile. Și mulți le place dulcile. Da, mie tot sunt amatoare dulci, crede-mă. Eu și acum am avut cu dulcile și am zis că când am să găsesc acea pilulă magică, cum să renunțăm la dulce, pentru că, de fapt, dulcile, de la el și ne îngrășăm, practic. Noi nu putem să ne îngrășăm de la lipide. Înainte se spuneau că dacă consumi lipide, te îngrăși de la lipid, grăsimile astea, da? Dar, de fapt, lipidele sunt foarte importante pentru sistemul hormonal, ca să avem o funcție normală la nivel de hormoni. Hormonii au nevoie de aminoacizi, de grăsimi, da? Practic, și de proteină, evident, pentru că proteinele sunt asimilate în aminoacizi, dar acești aminoacizi își fac treaba la nivel de celulă, la nivel de hormon, care este foarte importantă.
dar, de fapt, glucidele, ele ne dau o nouă energie, da? Acea energie. Și de obicei, dacă un pic să vorbim despre regimul alimentar, lucrurile stau foarte simplu și într-un regim alimentar. De exemplu, atunci când vrem să slăbim, noi trebuie să facem? Să scădem din numărul de calorii total, da? Adică să mâncăm mai puține calorii. Pentru că nu să renunțăm în general la produse alimentare, dar mă refer, de exemplu, dacă rata metabolică a corpului nostru este de 1500, atunci vom face un deficit caloric de 15-20% din aceste calorii. Și, practic, nouă ne se revine, de exemplu, 1200-1300 de calorii. Și dacă noi vom respecta acest caloraj, practic, noi nu ne vom îngrășa și vom scădea normal, fără să afectăm organismul. Și este foarte important că carbohidrații... Să ne limităm, să spunem așa, de produs și să ne afectăm psihic noi. Nu avem voie să mâncăm multe. Da, astăzi nu mâncăm, dar mâine mâncăm și pentru ziua care n-am mâncat, știi? Și cumva stăm cu gâta în sus, știi? Uite, Tatiana ne scrie că bravo, avem o temă importantă și aici în Italia, unii gestionează deja de 10 ani o asociație, unii readucem felul de a gândi respect la această temă. Am promovat ani de zile hrană la sânul mamei. Bravo! Este extrem de importantă ceea ce împărtășiți. Mersi mult, Tatiana. Într-adevăr, trebuie și la sânul mamei copiii trebuie să se alimenteze, dar doar în cazurile când mama nu poate să alimenteze cu sânul, atunci deja să... Dar nu trebuie să fie din asta spunem așa, un trend că gata, putem să procurăm lapte, hai să înțărcăm copiii și să-i hrănim cu lapte praf. Dacă vorbim despre lapte, dacă tot am început cu laptele, acum tot este în vogă să fim vegani, să fim lacto-vegetariani, adică se promovează laptele vegetal. Da, și asta doare foarte mult atunci când oamenii sau citesc, sau nici nu citesc, dar uite că eu am cumpărat din magazinul lapte de migdale sau am cumpărat un lapte de cocos. Și, de fapt, dacă să citim pe acea etichetă, vedem că, de fapt, acolo nu este lapte de cocos sau nu este lapte de orez sau nu este lapte de migdale, dar este apă, zacaroză, maltoză și cumva acolo ceva, nici nu miroase de acel lapte de cocos sau de migdale. Practic, strigarea mea este că să nu consumați așa lapte pentru că este dăunător și vă face mult mai rău. Cel mai bine să folosiți o nucă de cocos, stricați nucă de cocos, acel miez de nucă îl puneți la 1 litru de apă, mixați foarte, foarte bine în blender, după care o stoarceți într-un sifon și asta este laptele de cocos natural. Îi mai pui o lingură de sirup de agave, da? Și este minunat. Sau migdale. Semințele de susan și toate semințele care eu aceeași fac un neșut mai trebuie. Aici sare în vedere, știi că sunt sănătoase, da, acest gen de lapte, dar nu laptele care îl găsim în comerț. Acolo nu merge vorba despre lapte, acolo merge vorba despre chimie. Și evident că în scurt timp ne vom trezi și multe afecțiuni interne, și polichistoză, și acele boli cardiovasculare, și diabet, și obezitate, și toate un dezbalans organismului care denotă mai multe afecțiuni. Scumpa, noi avem o oră, dar mai avem 2-3 întrebări. Așa, în ciclu menstrual, de ce apar anume în unele, spunem așa, cazuri, în ciclu menstrual, coșuri? Așa a scris. Bine, asta e bună întrebare, ce apare. În primul rând, în faza înainte de ciclu și în prima zi a sângerării, practic este acel hormon estrogen, da? Hormon feminin, practic el se ridică la cote maxime, adică el până la ciclu este în normă limită, acolo jos, dar când suntem înainte de ciclu sau în perioada de ciclu, practic el se ridică la cote maxime. Iar în această perioadă, hormonul testosteron, el practic e la un nivel optim.
Și această fluctuație mare de hormoni, practic, creează aceste leziuni la nivel facial. Practic, aici este foarte simplu. Și, evident, în perioada de ciclu suntem tentați să gustăm tot felul de produse alimentare mai puțin sănătoase, cu un indice glicemic ridicat și, evident, că acele leziuni se întâmplă. Deci, ar fi bine totuși, evident că noi nu putem controla partea internă, da? La nivel de hormoni, dar putem controla, de fapt, printr-un regim alimentar echilibrat și lipsit de acele carbohidrați simpli, zahăruri, uleiuri rafinate, acele grăsimi rafinate, cum ar fi, din păcate, nici nu știu, mai cumpăr lumea cârnați, am spuneți în cineva, mai cumpăr salamuri, ceva din... Eu cred că nu le cumpăr lumea. Magazin, cred că se cumpără, nu știu, eu nu cumpăr așa ceva, eu nu știu ce înseamnă asta. De mulți ani. Produsele procesate, practic, duce la acea fluctuație de hormoni, da? Practic, dezbalanțează hormonii și estrogeni și hormonii androgeni. Practic, sunt în comun acord, așa, cumva. Și trebuie să fim foarte atenți înainte de ciclul cel puțin să ne stabilim să nu consumăm lactate, dulce, da? Și făinoasele. Să observăm, tot apar acele leziuni sau nu apar. Pentru că dacă nu apar, înseamnă că au fost pe partea alimentară. Acele gustări pe care le avem noi. Înainte de ciclu și să observăm. Mersi mult! Așa. Și vreau să spun aici și de nucile, da, care caju, toate nucile astea, amigdale, tot trebuie să fim foarte atenți pentru că consumate în cantități foarte mari, ele sunt foarte hipercalorice și practic ele secretă, stimulează secreția de glande sebacee, pentru că ele conțin foarte multe lipide. Ele sunt sănătoase, dar în cantități foarte mari tot dăunează. Trebuie totul să fie în limite. Apropo de deserturi vegan, dacă tot vorbim de deserturi, acum este în vogă să promovăm deserturi sănătoase și eu cumva am făcut-o, cumva făceam stean. Și apropo, acele leziuni acneice a coincis cu această fază și cu deserturi și cu mai multe lucruri. Și vreau să spun, de fapt, deserturile rog vegane, ele sunt bune atunci când le consumăm o dată la câteva săptămâni. Câte o bucată mică. Pentru că, da, noi avem acolo semințe, avem semințe de caju, avem acolo migdali, dovleac, semințe de floarea soarelui, miere, ulei de cocos, cacao, tot maganul cel mai bun, știi? Sănătos. Dar, de fapt, dacă stai să calculezi la nivel de calorii, practic o felie de tort care este procesată cu diferite ieuri, are 500-600 de calorii, pe când un desert vegan, o felie de 100 de grame, poate să aibă 800-900 de calorii. Evident că aceasta este mai gustoasă și mai sănătoasă, pe când acele are alte consecințe. Dar vreau să spun că, de fapt, ambele sunt dulci, ambele sunt calorice și, de fapt, trebuie să consumăm mai rar, mai drăguț, cum? Mai răruț și mai drăguț, știi? Mai răruț, mai drăguț, porții mai micuțe, că dacă caloriile sunt mai multe, înseamnă că trebuie să micșorăm din porții. Foarte puțin. Acolo, practic, se vorbește de 30-40 grame, da? Nu mai mult. Maxim 50. Dar să fie în prima jumătate. Practic, această energie, pentru că acolo este carbohidrații ăștia care ne dă energie, ca să le ardem pe parcursul zilei. Nu după mase sau... Este foarte important. Nu înainte de somn și nu la frigider. Nu. Categoric nu. Încă o întrebare. Copil mic de 3 anișori, băiețel, pe funduleț îi apare ca veșiși cu apă, ceva de genul, dar am crezut că e de la Pampers, dar Pampersul l-am exclus și tot le are. Ceva de genul. Da, eu tot mă gândeam acum la poate persoana folosește Pampers și ar fi ceva la nivel de iritație sau la fel de ca o fel de alergie, dar de fapt dacă se vorbim despre acele bubițe pe corp sau la nivel de funduleț, cum spune doamna, de obicei ar putea fi vorba despre nu acne sau nu purturi, dar despre o foliculită, da? O foliculită, asta practic este o inflamație a folicului pilot.
și practic el se inflamează atunci când are loc o frecare, da? Să zic așa, poate nu este corect, dar nu vine alt cuvânt. De exemplu, când pielea este în contact cu un material sintetic, S-a iritat, se roade, da? Se roade, da. Copilul, cum el este activ, și dacă acel body care îl folosește la nivel de piele este de material sintetic, ar putea crea acele leziuni la nivel de folicul pilos. Evident că dacă este sintetic, copilașul transpiră și, practic, poate avea că bacteriile invadează zona dată și duce la o inflamație. Dar aici cel mai corect ar fi ca recomandare să apeleze la un dermatolog, să fie o inspecție vizuală, să vadă, nu este puroi, ca să nu se ducă, să nu se agraveze, pentru că pielea are, de fapt, trebuie de văzut cum este. Este regulat, fără ca să se strângă și iar să apară, sau este constant această problemă. Dacă au apărut o zi, două și dispare și iar apare, asta poate fi la nivel de igienă. Spuneam, ceva sintetic se întâlnește cu pielea, se transpiră și automat are loc proliferarea bacteriilor în acest canal, da, la folicul și se inflamează. Poate fi vorba despre un detergent, nu de calitate, care conține ceva irritant. Și spălarea hainelor, într-adevăr. Da. Și cel mai important în acest caz este ca mămica să nu aibă tendință să scoată sau să rupă acele bubițe, să scoată acel puroi, da? Dar să acceseze la un specialist și dermatologul îi va recomanda o cremă, fie cu antibiotic sau fie cu un tratament intern, în dependență de situația în care se află copilașul. Pentru că când vine vorba de copilaș, aici sunt lucrurile foarte sensibile și nevăzând aceste bubițe, eu nu pot să spun, uite, că aici este o foliculită 100% sau este o altceva, sau o dermatită sau ceva de o picătură, poate este ceva la nivel de pătuc, că sunt și un fel de gândăcii așa, că eu, de exemplu, am observat la țară, când ne ducem, apoi pe copilul cel mai mic îl mușcă seara ceva, știi, și aici este ceva la nivel care noi nu vedem, știi? Da. Și sunt niște bubițe așa albe, umflate, știi? Și asta e evident că l-a pișcat ceva, nu este ceva ca să... Evident că trebuie să-mi fac griji că cine se plimbă pe acolo, știi? Dar nu este ceva care să mă stia. Și vreau să spun că, de fapt, ca recomandare este să folosiți un body sau un maiou de bumbac 100%, să călcați chiar acel body, să-l călcați binișor și să spălați, de exemplu, zona dată. Puteți lua cu apă termală sau cu apă curată, evident că apă Kangen, nu știu dacă aveți, sau apă beauty, ca să faceți acele cataplasme. Dar ca recomandare, practic, este să aveți grijă de igienă, practic, de hăinuța să fie naturală și în caz că persistă foarte mult timp aceste leziuni, mai bine să ne adresăm la un specialist pentru a ne ajuta. Acum sunt foarte mulți specialiști. Apropo, dacă aveți nevoie, eu vă recomand cu drag în privat medicul la care eu, uneori, dacă am nevoie, mă consult cu mare drag și de fiecare dată mă ajută. Așa că, cum zice, welcome! Vă ajut și pe partea asta. Elena ne scrie, wow, nu știam despre deserturile rovegane, că sunt foarte calorice. Mulțumim pentru informații. Cu mare drag, Elena. Da, sunt foarte hipercalorice, aș spune. Hipercalorice, da. Ele sunt foarte gustoase și sunt foarte sănătoase, dar în normă micuțe se mănâncă. Cu porția îmi trebuie apă. Da, este foarte important. Și îndemnul meu este, dacă tot acum și am înțeles că deja avem o oră, dacă suferiți, vreau să spun că de fapt, vreau să spun de fapt acneea, dacă vedeți o persoană că suferă de acnee, nu vă temeți, ea nu este contagioasă, nu se transmite prin sărut. Dacă aveți partener sau partenera care suferă de această afecțiune, doar sprijiniți-i, încurajați-i și spuneți că totul să fie bine. Pentru că, de fapt, acum se tratează, asta este un bucurător, dar se tratează mai dificil, mai îndelungat
din ambele trebuie să fie un respect atât față de specialist care vă prescrie tratamentul, dar și din partea voastră, da? Și totul este posibil. Practic, eu vă spun pentru că la cabinet, practic, 80% sunt pacienții cu acnee, nu am alți clienți. Practic, e hiperpigmentația, acnea și ridurile. Sunt trei categorii de oameni care intră în cabinet. Mai puțin să vină oamenii să se relaxeze, să preîntâmpine informarea ridurilor, știi? Pentru o hidratare, cumva, sau pentru o terapie inofensivă, știi? Să vine așa, să se respecte. Practic, eu sunt aceea care fac doar durere în cabinet, ca să știți. Faci durere, dar după aia oamenii ies de acolo frumoși și sănătoși. Așa, asta e cea mai important, Diana. Da, eu am zis că am să postez mai mult tratamentele care le fac și cazurile de care să faci prelungiri la ceea ce ai început cu băietul dat și cazuri mai multe cu de la și până la, cum spune Alex Prepeliță, că este și el pe aici, storytelling se numește, adică de la și până la cum sunt cazuri, într-adevăr faci un lucru minune la tine la cabinet. De-aia am abordat tema acnea, că este durerea multor care suferă și majoritatea suferă psihologic, sunt afectați psihologic din cauza asta nici nu vorbesc. Din cauza asta am și întrebări. Căsuța o stat și săptămâna trecută și săptămâna asta, dar doar 4-5 întrebări. Lumea atât e de depresivă din situația dată, încât se rușinează și se genează și se dea întrebări de genul dat. Cu toate că suferă și eu îi văd că suferă din rudi, prieteni, cunoscuți, știu că suferă, dar ei nici nu se adresează, fiindcă cumva psihologic sunt afectați și e de o durere, nu îi judecăm nici de cum, doar îi susținem și spunem că totul e posibil și până și același un coș, cum îi spun eu, micuț, și până și 10 și 20 și 200, cum am văzut la băiețel pe stories, dacă să vă uitați la Diana, și eu am postat, să tratează orice. Important la timp să ne adresăm la un dermatocosmetolog. Adresați-vă la Diana la o consultație la cabinet în Chișinău, dacă aveți posibilitate, dacă nu online, cum am făcut chiar și eu, pentru că totul este posibil și o consultație nu vă costă nimic. Exact. Eu zic că să nu experimentăm. Cu cât mai puține aplicăm pe genul nostru acneic, cu atât el va fi mai objectiv să răspundă la tratament. Când începem să facem autotratament, practic el e dus în eroare și el nu mai poate să înțeleagă de fapt ce trebuie să facă el, știi? Că mi-a pus și același, și practic este un dezbalans la nivel de piele și pielea devine mult mai reactivă și este mai greu. De ce este important să nu aplicăm foarte multe produse? Și să avem, dacă am pornit un tratament, să avem încredere în specialist, în dermatolog, în cosmetolog, să aveți răbdare cât de cât o lună de zile, ca să vedeți dacă sunt îmbunătățiri, pentru că acnea nu se tratează timp de o zi sau o săptămână sau două. Deci trebuie luni de zile și trebuie respectat niște pași dacă vrei să ai rezultate. Dar de obicei clienții nu au răbdare și am făcut, crema asta nu mă ajută, că am folosit 3 zile și tot am pus celălalt, știi? Nu, eu să cerc ce a spus Alina, celălalt cosmetolog, știi? Și Alina nu se dă aceeași preparate, doar după alt denumire, ca alt brand, lucrează cu alt brand. Dar nu m-a ajutat nici asta, mă duc eu la Mariana, știi? Ca să-mi dă altceva, poate mai bun. Că e așa. Și practic se primește așa un circuit. Am testat foarte mult tratamente, nu m-am știut, dar de fapt persoana în spate stă Adică nu au respectat pașii recomandați totalitate. Undeva s-a scăpat ceva și de asta și nu a funcționat tratamentul. Pentru că magie nu există, trebuie răbdare, competență din partea și specialistului, dar și din partea pacientului. Și practic când este o colaborare între ambele, este rezultatul frumos. Practic, eu conlucrez fiecare zi cum se simte pielea, trimitem poze, punem poze acum sau după procedură. Practic, se monitorizează acest fapt. Eu sunt responsabilă. Ce spui? Acum ai pornit camera și mi-arăți cum arată fața ta. Acum, moment. Când ai timp, te rog să-mi trimiți o poză ca să văd care este starea ta la moment, știi? Pentru că eu dorm mai liniștită. Pentru că, de fapt, eu nu pun bază ca să fac bani, dar pentru mine contează foarte mult ca să ajut oamenii. Pentru că, de fapt, fața este un organ care este vizibil. Noi nu putem îmbrăca.
Așa. Și felul cum o arătăm este foarte important. Și este o responsabilitate pentru noi cosmetologii ca să fie tot ok. Mai sunt situații că nu totul depinde de noi, da? Pentru că pielea poate reacționa din diverse motive, da? De exemplu, cineva îi se potrivește produsul celălalt, cineva nu se potrivește, dar asta nu înseamnă că produsul nu este bun. Simplu, nu a funcționat și trebuie schimbat altă substanță activă. Dar nu spunem tot produsul. Da, sfârșit tratamentul. S-o grăbit, s-o ieșit de tratament, cum ai spus tu exact, cam aceeași... Ai răspuns la o întrebare care a fost cam mai multe tratamente, dar degeaba m-am întors înapoi și s-au întors înapoi și sunt mai multe coșuri, adică. Și tu ai răspuns deja la întrebarea dată că au făcut tratamente diverse. Persoana se descurajează. De obicei, ce este important atunci când se face tratamentele în colucrare atât la domiciliu cât și în cabinet, practic poate fi o perioadă atunci când facem, de exemplu, punctele acele închistate, comedoanele închistate, ele sunt la nivel de dermă, da? Nu superficiale pe dermă, dar dermă, da? Și practic este mai dificil să le scoatem și se fac peeling-uri ca să absoarbă acele infiltrate la suprafața pielii. Și automat, evident, poți să explodezi toate în afară, pentru că asta e normal. Dar oamenii uneori nu înțeleg și nu vor să audă că de fapt asta este normal să explodeze, să iasă în afară, pentru că același racutan când este băut, când bei prima lună sau o lună și jumătate, practic situația se înrăutățește și îți pare că ți ies mai multe. Dar de fapt nu ți ies mai multe, îți ies cele care le ai sub piele, care o să le apar imediat și să le aruncă în afară. Adică este un puseu când pielea un pic reacționează, ți le arunc câteodată și parcă îți pare că wow, s-a arătat situația, gata, mă opresc, mă duc la alt cosmetolog, știi? Și cumva când încep la unul la altul, situația se agravează pentru că și tu ești sperată și începi să aplici masca cu ou, poate să pun cealaltă cu care l-a recomandat cu ceva, cu cărbunii, ceva, știi? Că nu, adică trebuie să fim responsabili și să avem răbdare și să avem încredere în specialist. Într-adevăr. Eu îți mulțumesc mult pentru tot. E o oră deja și 20 de minute. Eu sper că să reușesc să salvez live-ul. Partea a doua e foarte importantă și foarte, foarte productivă, cu foarte multă informație utilă. Chiar îți mulțumesc mult din partea comunității mele, din partea comunității tale și toți care s-au asculte acest live. Și zi o frază, un sfat rapid de încheiere și fugim. Dragilor, aveți grijă de modul cum vă alimentați, cât timp dormiți, ce puneți pe față, la ce specialist practic apelați, pentru că toate sunt foarte importante. Atât când ne dorim să arătăm bine pe exterior, modul de viață pe care îl avem zilnic și mă refer la alimentație, hidratare și somnul, ne influențează foarte mult starea noastră pe exterior. Și dacă vă doriți să arătați bine pe exterior, respectați acești pași care nu vă costă nimic. Nu vă costă să vă duceți la cosmetolog, să dați mulți bani pentru ca să vă tratați acne. Alimentați-vă corect, ieșiți la aer liber, beți o apă de calitate, dormiți suficient și cu siguranță o să radiați de fericire și bucurie și sănătate. Practic, asta este îndemnul meu. Dar dacă aveți o suferință la nivel facial, evident că adresați-vă la timp la un specialist. Nu lăsați, pentru că cu cât lăsați mai mult, se agravează situația și tratamentul este mult mai costisitor. Deci nu lăsați. Îndemnul meu este că acnea se tratează și asta este foarte bine, dar trebuie răbdare și să ne adresăm unui specialist la timp. Nu lăsăm. Nu lăsați. Nu treceți la sine. Nu trece. Adresați-vă dacă sunteți în Chișinău, pe Lev Tolstoi 24/1 sau online dianaciconi.cosmetolog și vă ajută cu mare drag Diana. Eu o să lăs mai jos când salvez live-ul și datele tale și datele la salvat. Cine o să dorească să adreseze. Cine dorește o consultație despre apa Kangen să adreseze la Cristina.Dari sau la Dianaciconi.Dari. Vă ajutăm cu mare drag. Vă alegeți o apă sănătoasă la voi în casă, să aveți 7 tipuri de apă, iar
și pentru tratarea acnei, să spunem așa, pe partea exterioară, dacă nu este acută, cu apa beauty și apa acidă, ceea ce fac chiar și eu. Și este foarte important și asta. Vă mulțumesc mult, vă prind și vă doresc o seară frumoasă, minunată. Paște fericit pentru cei care sărbătoresc acum, săptămâna asta, Paștele aici în Europa. Pentru noi, săptămâna florilor, mai departe, frumoasă și ca florile să fim frumoase. Da, mulțumim tuturor celor care au fost alături de noi și îți mulțumesc și pentru invitație. De fiecare dată accept cu mare drag și eu zic că trebuie să împărtășim informația utilă oamenilor. Dacă putem ajuta cu mare drag, o facem cu mare drag. Mersi mult! Te-am pupat, te cuprind, seară frumoasă! Seară frumoasă tuturor!